Hello! Sunt Delia Peteu, psiholog și coach în fertilitate. Asculți podcastul de la Infertilitate la Mamă, unde împreună cu invitații mei împărtășim informații valoroase care să te sprijine în călătoria către copilul mult dorit. Fie că lupți deja în tranșele infertilității sau îți planifici venirea pe lumea unui copil, eu sunt aici să te ghidez pas cu pas. Acest episod vă este oferit de ProFertil Female, pilula de fertilitate cu eficacitate dovedită prin studii clinice. Știai că ProFertil pentru femei te poate ajuta să-ți crești AMH-ul în cazul în care acesta este scăzut, dar în același timp te poate ajuta să-ți scazi AMH-ul dacă te confrunți cu sindromul ovarelor polichistice? Sunt foarte fericită că în episodul de astăzi a acceptat invitația de a vorbi la podcastul nostru de la Infertilitate la Mamă, doamna doctor embriolog senior Atena Năstase, embriolog la clinica Genesis Athens. Doamnă, bine ați venit! Sunt foarte fericită că ați acceptat invitația mea, pentru că știu că sunt atât de multe întrebări la care sperăm astăzi să aflăm răspunsurile de la dumneavoastră. O să-mi dau toată silința. Mulțumim! Pentru mine, laboratorul embriologic este locul unde se întâmplă magia. Așa că aș vrea să o întreb pe Atena Năstase, omul, cum a ales această meserie de embriolog? Întâmplător. În urmă cu 23 de ani, eram la primul meu job. La vremea aceea era singura clinică privată din București care avea departament de reproducere umană asistată. Și atunci am fost întrebată dacă doresc să fac parte din echipă. Evident am spus da, nu știam nimic. Am început activitatea în sala de chirurgie, după care am fost atrasă și m-am îndrăgostit iremediabil de laborator. Și ați rămas... Asta a fost drumul pe care l-am ales și care m-a adus astăzi în prezent aici. Aș vrea să ne spuneți câte ceva și despre omul Atena Năstase. Ce îi place, ce hobby-uri are, cum îi place să-și petreacă timpul liber? Că sperăm că nu aici, la laborator de dimineață până noapte, așa cum bănuiesc eu. Da, timpul liber îmi place să mi-l petrec ascultând muzică, îmi place să plec în vacanțe cu familia și în rest îmi place să citesc cât mai mult în domeniul meu ca să pot să ajut cât mai multe cupluri. Așa să vă întreb, puteți să ne explicați așa pe scurt, care este activitatea, pe scurt, în măsura în care se poate, activitatea dumneavoastră, activitatea laboratorului pe care îl coordonați, cum se întâmplă magia la dumneavoastră acolo? Da, activitatea mea este în mare parte de coordonarea echipei, pentru că avem o echipă compusă din 9 embriologi, plus registratori, plus... Fiecare are rolul lui bine determinat în echipă, fiecare își aduce aportul la toate cazurile. Deci nu există persoană care să lucreze un caz cap-coadă, toți ne aducem aportul prin puținul pe care îl facem, astfel încât lucrurile se iasă așa cum trebuie să iasă. Am înțeles. Acum o să vin la niște întrebări mai precise, să zic așa, mai concrete, întrebări pe care le-am adunat și de la diverse doamne care vor să afle cum să-și maximizeze șansele de reușită ale unei fertilizări in vitro, ce pot să facă pentru asta. Așa că aș vrea să vă întreb în primul rând care este diferența între testarea genetică PGD și PGA, când se aplică una, când se aplică alta. Am văzut și pe forumuri că se dezbate la infinit pe acest subiect și
nimeni nu aduce o lămurire clară cum și în ce fel. Da. În primul rând, PGT înseamnă testare genetică preimplantațională a embrionilor obținuți prin metode de fertilizare in vitro înainte de embriotransfer. Asta înseamnă că prin aceste metode putem alege embrionii care sunt sănătoși și care au șansele maxime de implantare. Acum, de ce sunt aceste diferențe? Pentru că fiecare testare are particularitățile ei. PGT-ul se referă la sau caută, depistează anomalii cromozomiale numerice, aneuploidiile de care am auzit cu toții, și este indicat atunci când pacientele au eșecuri repetate de implantare, când vârsta maternă este avansată, când sunt avorturi recurente. Această analiză crește șansele de obținere a sarcinii până la 60-70%. Pentru că transferăm blastociști care sunt și euploizi. PGT-SR-ul depistează aranjamentele cromozomiale. Asta înseamnă lipse, fragmente din cromozomi, deleții, duplicații, inversii. Și PGT-M-ul este indicat atunci când părinții se cunosc a fi purtători ai unei mutații genetice. Deci mergem punct ochit, punct lovit, trebuie să știm ce mutații au părinții ca să știm ceea ce căutăm în embrionii noștri. Am înțeles, interesant. De aceea este indicat ca aceste testări, în special PGT-M-ul și PGT-SR-ul, să fie recomandate, să fie precedate de un consult genetic, de fapt să fie indicate în urma unui consult genetic. Am înțeles. Folclorul, da? Că noi, pacientele, suntem cu folclorul. Folclorul zice, da, că sunt afectați embrionii atunci când se testați, atunci când se umblă la ei, se strică. Da, nu se strică, pentru că, în primul rând, noi trebuie să recoltăm din embrioni câteva celule pe care le trimitem la analiză. Acum, perioada ideală de recoltare a acestor celule este în ziua 5 de evoluție embrionară. De ce? Pentru că atunci am posibilitatea să recoltez un număr mai mare de celule, comparativ cu ziua 3-a, când probabil aș putea să recoltez maxim 2 celule care pot să-mi indice că este o problemă sau nu, sau pot să mă bage în ceață, ca să zic așa. Noi creăm un orificiu în zona pelucidă a embrionului cu ajutorul laserului și recoltăm din zona pe care noi o numim trofectoderm, recoltăm, 6-8 celule pe care le trimitem la analiză. Noi nu afectăm practic embrionul, nu afectăm porțiunea embrionului din care va evolua fătul. Deci partea din care dumneavoastră luați din care va evolua fătul se numește inner cell mass, partea din care evoluează anexele embrionare se numește trofectoderm și noi de acolo recoltăm celulele. Am înțeles. Embrionii se congelează până când sosește rezultatul de la testare și în urma lui aflăm ce embrioni pot fi transferați. Acum, pentru că mi-ați aruncat la firul 2 subiecte, o să încep cu congelatul și cu proaspătul. Mi-aduc aminte că pe vremea mea, când am făcut eu, atât de mult, 5 ani să zic, era clar teoria că trebuie să fie proaspăt. Deci embrionii trebuie să fie proaspeți. Între timp am sezizat că teoriile s-au mai schimbat și aș vrea să vă întreb pe dumneavoastră sau când e mai bine așa, când e mai bine așa, sau cum sunt împărțite șansele de reușită, să zic așa, pe proaspăt și pe congelat. De fapt, pacienții pierd din vedere de ce congelăm embrionul. Congelăm embrionul pentru că fie pacient a efectuat un transfer fresh, proaspăt, și embrionii supranumerari, ce să facem cu ei? Trebuie să-i congelăm, nu putem să aruncăm. Fie pacienta nu poate să efectueze transfer pentru că nu îndeplinește condițiile endometriale optime de implantare, fie este hiperstimulată și atunci
Noi congelăm embrionii în vederea obținerii ulterioare a sarcinii. Studiile au arătat că în ceea ce privește rata de obținere a sarcinilor viabile la termen, nu este modificată dacă faci embriotransfer cu embrioni proaspeți sau congelați. Ea este aceeași și este specifică în mare parte vârstei. Se știe foarte bine că femeile tinere, pacientele tinere au șanse mai mari de a obține o sarcină, comparativ cu cele trecute de 35 de ani. Am înțeles. Ok. Bun. Îmi este clar pentru prima oară. Așa că o să vă mai întreb ceva să îmi fie mie clar și ascultătoarelor noastre. Referitor la embrion ziua 3, ziua 5, sunt foarte multe discuții și văd pe forum enorm de multe discuții că de ce mi-a pus de ziua 3 și de ce nu i-a lăsat la ziua 5, că de ce i-a pus de ziua 5 și nu au fost de ziua 3. Care sunt criteriile de ziua 3 și de ziua 5? Din punctul de vedere al laboratorului, al embriologului, desigur, preferăm transferul cu embrion de ziua 5. Pentru că prin cultura extinsă, noi practic selectăm embrionii cei mai viguroși, cei mai rezistenți, maximizând astfel șansele de implantare. Însă, noi vedem doar o parte a filmului, ca să zic așa. Imaginea de ansamblu și istoricul pacientei o cunoaște medicul curant. Medicul curant împreună cu pacienta sunt cei care decid ce fel de embriotransfer doresc să facă. De ziua 5-a, de ziua 3-a, de ziua 2-a. Care sunt diferențele? Eu mi-aduc aminte că primul transfer pe care eu l-am făcut a fost de ziua 3 și cu 3 embrioni. Asta am înțeles, știu. Acum că mă uit în spate, știu foarte bine lucrurile acestea. Nu aici, în altă parte, nu mai contează. Așa a fost să fie. Nici eu nu eram foarte cunoscătoare la momentul respectiv. Și după aceea, într-adevăr, transferurile pe care le-am făcut au fost la ziua 5. Când să aleg de ziua 3, eu ca pacientă, când să aleg de ziua 3, mi-aduc aminte că mie atunci mi s-a spus, având în vedere vârsta înaintată, dacă sunt de ziua 3 și se dezvoltă în mediul natural, au mai mari șanse, că cât e mit, cât e adevăr din... Da, sunt diverse teorii. Ideal ar fi să selectăm cât mai bine embrionii pe care noi îi transferăm. Ideal ar fi să transferăm la ziua 5 și în cazul în care pacienta are vârstă trecută de 38 de ani, să-i și testăm. Am înțeles. Astfel, mai mult de atât, putem să spunem că am făcut tot ce se putea face pentru pacienta respectivă, pentru cuplul respectiv. Legat de asta, recomandați din prima să testezi embrionii dacă ai un peste 38 de ani sau să încerci să faci o procedură, după aia să-i testezi? Care ar fi cazul ideal din punctul dumneavoastră de vedere? Pentru că știu că sunt și considerente financiare la anumite persoane și poate nu poți să-i financiare, depinde foarte mult de rezerva ovariană a pacientei, depinde foarte mult de dacă pacienta a efectuat numeroase proceduri de fertilizare in vitro, evident că răbdarea a atins o limită și atunci sunt pacienți care vin și spun am făcut atâtea proceduri, nu mai putem, suntem extenuați fizic, psihic și financiar, dorim să mergem pe această cale a testării genetice, să ne maximizăm șansele. Deci, teoretic, cazul ideal ar fi dacă aș avea și bani și posibilitate, adică din toate punctele de vedere și am și un peste 38-40 de ani, probabil că ar fi bine să mă asigur că fac lucrul ăsta. Ok. Bun, să-mi iau telefonul pentru că am aici lista de întrebări și să nu pierd vreuna. Întrebarea mea favorită cred că este asta. De ce numărul de ovocite recoltate nu este egal cu numărul de embrioni? Întrebarea mea favorită și a noastră, multor alte femei. Adevărul este că mi-aduc aminte că și eu parcă prima oară au fost vreo 11 ovocite, eu mă așteptam să fie 11 embrioni.
Repet, nu aveam la momentul respectiv cunoștințele necesare, astăzi știu mult mai multe, dar în general, cel puțin dacă suntem la primul FIV, noi credem că, la prima fertilizare in vitro, noi credem că vor fi excepția care confirmă regula și credem că toate ovocitele se vor transforma în embrion de cea mai bună calitate. Da, numărul de ovocite nu este egal cu numărul de embrion, pentru că se întâmplă câteodată ca printre ovocitele recoltate să avem și ovocite imature. Trebuie să știți că fertilizează doar ovocitele care sunt mature. Pentru celelalte putem să le maturăm in vitro, deși în timp s-a renunțat și la această procedură. De aceea, numărul de ovocite recoltate nu este egal cu numărul de ovocite mature. Ovocitele mature pot să fie dismorfice, adică să aibă anumite defecte, vacuole, o zonă prea groasă, un globul polar fragmentat și atunci acestea au o rată mai scăzută de fertilizare. Să zicem că am fertilizat, avem embrioni. Din embrionii de ziua 1, nu toți ajung să atingă stadiul de blastocist, pentru că o rată ideală de blastulație este mai mare de 40%. Sunt foarte rare cazurile când avem și la paciente foarte tinere, avem o rată de blastulație undeva la 90%. Rata aceasta înseamnă că 40% din ovocitele recoltate... 40% dintre embrionii de ziua 1 ajung blastocist. Bun. Asta este o informație extraordinară, că putem și noi să ne facem socoteala. Da. Cât de cât, la câți embrioni ajungem, pentru că nu de puține ori am auzit cazuri în care n-a rămas niciun embrion și asta e un aspect la care nu se așteaptă nimeni de obicei. Da, este un aspect puțin de dorit, pentru că, într-adevăr, sunt și situații dintre acestea în care ajungem în ziua 5, plecăm la drum cu un număr de 7-8 embrioni și ajungem în ziua 5 să nu avem de transferat sau de congelat. În mare parte, răspunzătoare este vârsta pacientei, vârsta maternă, însă mai sunt și alți factori. Contează foarte mult și laboratorul, dotările, pregătirea embriologilor, contează și factorul masculin. Sunt multe implicate în acest proces. Sunt convinsă că sunt multe cazuri care v-au impresionat de-a lungul carierei dumneavoastră, dar dacă vă aduceți aminte de un caz care v-a impresionat în mod deosebit. Da, am avut un caz care un pic m-a luat pe nepregătite, pentru că pacienta era undeva 38 de ani, soțul aproximativ aceeași vârstă, o rezervă ovariană relativ ok, un număr decent de ovocite, 7-8 ovocite, spermograma soțului perfectă până în ziua procedurii. În ziua procedurii nu am găsit niciun spermatozoid în probă și nu înțelegeam de ce. Evident că am solicitat și a doua probă, la fel nimic. Am fost nevoiți să vitrificăm ovocitele pentru că nu aveam altă alternativă și am tot întrebat pacientul, dar ce s-a întâmplat? Nu înțelegeam ce s-a întâmplat. Am făcut o spermogramă acum în urmă cu o lună. Ca să aflăm că domnul exista la acea vreme o cafea de slăbit. Utilizase acea cafea de slăbit pentru 2-3 săptămâni pentru că dorea să piardă din greutate. A fost singurul lucru făcut fără indicație medicală, fără așa, după... cum facem mulți, după ureche. După ureche, după ureche. Da. Pacientul respectiv a avut nevoie de 6 luni pentru reluarea spermatogenezei, după care am decongelat ovocitele și au acasă acum un copil. Da, interesant cazul. Da, a fost primul caz de acest gen care mi-a tras un semnal de alarmă. Acum sunt obișnuită și chiar și pe chestionarele noastre există întrebarea dacă luați medicamente de slăbit sau dacă lucrați în agricultură, că
cei care stropesc grădinile folosesc anumite substanțe erbicide, fungicide, care au rolul de a afecta spermatogeneza. Evident că această întrebare de pe chestionarul nostru a apărut în urma unui alt caz de care ne-am lovit. Există vreo recomandare din punctul dumneavoastră de vedere după transfer, ca să maximizăm reușita? Să nu facem excese. De orice fel. Alimentare, fizice, stres, să avem o viață cât se poate de liniștită, în rest. Ok. Și să urmăm indicațiile medicale, evident. Șansa de reușită este influențată de numărul de embrioni transferați, cum am pus eu 3 atunci, să ales praful de toți 3 oricum. Recomandăm în principiu pacienților să transfere un embrion, un blastocist. Șansa de reușită poate fi influențată în mod negativ de transferul multiplu, pentru că vine la pachet cu toate riscurile sarcinii multiple, dacă se implantează. Și atunci preferăm să transferăm câte un embrion. Pacienții trebuie să știe că și acel embrion transferat câteodată poate genera 2 feți. Tot la vremea mea era încă moda, să zic așa în ghilimele, că eu am pus 2 embrioni ultima oară, știu. Putem să transferăm 2 embrioni dacă pacienta nu se află la primul transfer și dacă este trecută de 38 de ani. Era bine acum, trecut. Nu poți să ceri, adică nu poți să transferi un embrion la nesfârșit, pentru că pacienții își pierd răbdarea, timpul nu curge în favoarea lor și atunci, dar preferăm transferul unic. Apropo de răbdarea asta, ce recomandare le dați tuturor doamnelor, cuplurilor, dar doamnelor, că acolo e greu din perspectiva mea, ce recomandare aveți din punct de vedere emoțional pentru ele? Aș avea o recomandare nu neapărat pentru doamne, pentru parteneri. Trebuie să fie cât mai aproape de soții și dacă cumva consideră că nu pot oferi tot suportul emoțional și psihologic, să le îndrume către consiliere. Pentru că de multe ori poate nu știm cum să gestionăm toată situația asta, pentru că pacienta care începe o asemenea procedură, în primul rând că urmează un tratament hormonal, mai vine și un eșec de fertilizare, un eșec de implantare și, nu știu, este ceva foarte greu de dus. De aceea, familia trebuie cumva... Este cea mai bună recomandare pe care puteți să o faceți, pentru că, într-adevăr, pentru partenerii noștri de viață nu este atât de ușor de înțeles, pentru că până la urmă nu trec ei prin tratamentele astea hormonale, nu fac ei injecțiile, nu. Și atunci e foarte important să fie lângă noi atât cât se pricep și mai ales în cazul nereușitelor. Eu mi-aduc aminte de pe vremea nereușitelor mele, partenerul meu de viață e destul de pragmatic, ca să nu spun foarte pragmatic. Eu sunt foarte emoțională. Și la momentul ăla pragmatismul lui m-a ajutat foarte mult, pentru că nu m-a lăsat, ok, gata, n-am reușit, o luăm de la capăt, haide, ridică-te, asta este. Știam de la început că o să fie dificil, dacă o să cazi, nu o să ne ajute cu nimic, ridică-te. Și pe mine m-a ajutat foarte mult această abordare la momentul respectiv, pentru că sunt genul, dacă dai un șut, mă ridic imediat. Dar fiecare dintre noi este diferit. Reacționează diferit. Da, reacționează diferit și poate altcineva are nevoie de o îmbrățișare, de o vorbă bună și de mai puțin pragmatism. Dar da, dacă ar fi să spun și eu domnilor ceva, întotdeauna s-am spus, sprijiniți-vă doamnelor în călătoria asta, țineți-vă de mână și că până la urmă, oricum, cauzele de infertilitate sunt cam jumătate din ce spun studiile și ne luptăm împreună pentru familia. Exact, pentru familia pe care ne-o dorim atât de mult. Doamna doctor, dumneavoastră ați sesizat o creștere a cazurilor
de infertilitate până la urmă? Vi se pare că sunteți în domeniul ăsta de foarte mult timp și puteți să aveți o plajă largă de comparație? Da, într-adevăr. Pot să fac o comparație cu momentul meu de debut. La vremea aceea, în primul rând că erau mult mai puține cazuri și nu erau paciente cu vârste de peste 35 de ani. Erau multe paciente tinere, lucrurile mergeau mult mai repede. Acum am ajuns să se inverseze, practic, raportul, să avem mai multe paciente trecute de 35 de ani, pentru că astea sunt vremurile. Amânăm maternitatea pentru că dorim să avem o carieră, dorim să avem partenerul ideal, dorim diverse și atunci timpul curge în defavoarea noastră. Și apropo de asta, de carieră, aș vrea să sper că sunt din ce în ce mai multe femei care sunt singure în momentul de față, nu au un partener sau pur și simplu poate vor un copil mai târziu și apelează la congelarea de ovocite. Sper bine? Da, numai că aici aș vrea să semnalez ceva. Dacă dorim să ne congelăm, să ne păstrăm fertilitatea, nu este indicat să congelăm ovocitele la 40 de ani ca să o mai păstrăm pentru încă 5-6 ani. Ideal este să congelăm ovocitele la o vârstă cât mai tânără ca să avem și niște ovocite care au potențial de a fertiliza și de a obține o sarcină. Congelând niște ovocite la 40 de ani, nu facem decât să ne amăgim de cele mai multe ori. Ăsta este un punct foarte bun și sper din suflet, pentru că informația, e clar că în ultimii ani nivelul de informație pe tema asta a crescut foarte mult, pentru că mi-aș fi plăcut și mie la 30 ceva de ani să știu lucrul ăsta. Când am aflat, într-adevăr, eu l-am aflat la un 37 de ani, la momentul respectiv financiar pentru mine era foarte dificil să intru într-un asemenea proces, pentru că eu am o afecțiune la ficat și acum 15 ani nu mi-era recomandat tratament de stimulare, dar acum sper din suflet ca cât mai multe femei să afle și dacă ne propunem să avem un copil mai târziu, și e clar că din ce în ce mai mult, la nivel global, asta este trendul. Să ne uităm și la această opțiune. Deși eu personal aș recomanda oricui să fac un copil la 20 ceva de ani. Asta ar fi acum, după toată experiența mea de viață, copilul crește împreună cu noi, cu cât ești mai tânăr, probabil că este mai simplu, ai mai multă energie și n-aș amâna momentul. Dar dacă, adică recomandarea mea nu este să se amâne momentul, dar dacă nu ai găsit pe fost frumos din lacrimă, partenerul ideal sau... Da, cel mai bine este să congelăm ovocitele 30, 32, 34, 35, pe acolo undeva. Ideea este că dumneavoastră aveți dreptate. Noi intrăm în disperare păcate, pe la 35 exact. Că am văzut că n-am găsit ce facem și de-abia atunci începem să ne interesăm, ne mai un an, doi până ajungem și... Da, nu găsim partenerul, hai să ne orientăm către donator anonim de spermă și ajungem la 40 de ani când nu mai avem nici rezervă ovariană, nu există nici făt frumos și lucrurile se complică. Este adevărat că după 3 zile de la întâlnirea ovocitului cu spermatozoid, dacă embrionii rezistă, înseamnă că ovocitele au fost foarte bune și dacă nu rezistă până la ziua 5 este o problemă de natură masculină? M-am făcut înțeleasă cu întrebarea asta. Da. Ce trebuie să știm este că fiecare gamet își aduce aportul lui în embrion. Gamet fiind ovocit și spermatozoid. Fiecare vine cu câte ceva, cu bagajul lui. De exemplu, spermatozoidul vine cu niște organite numite centrioli care formează fosul de diviziune. Ovocitul vine cel mai mult cu centralele lui de energie, mitocondriile, și cu sinteza de proteine. În principiu, ovocitul este cel care
suportă diviziunile din primele zile. În a treia zi, că aici este problema, se activează genomul embrionar. Este momentul în care genomul masculin și feminin încep să lucreze pentru embrion. Și da, sunt situații în care avem un eșec de activare a genomului și, într-adevăr, embrionii se blochează după ziua 3, precum sunt și situații în care avem ovocite care sunt sărace în mitocondrii și atunci da, și acești embrioni se blochează. Este discutabilă. Am înțeles. Apropo de mitocondrii, aveam aici o întrebare. Cât ajută coenzima Q10 mitocondriile să se dezvolte în ovocite? Da, putem să privim coenzima Q10 ca pe un suport al respirației celulare, în primul rând. Coenzima are rol prooxidant, în același timp are și rol antioxidant, blocând radicalii liberi și protejând în acest fel celula. Toate țesuturile sintetizează această coenzimă și, într-adevăr, ea se află pe membrana internă mitocondrială și intră în ciclul respirator celular, care generează, în final, energie. Mulțumesc! Evident, au fost studii despre administrarea acestei coenzime, cum putem să îmbunătățim calitatea ovocitelor, că, cumva, calitatea ovocitelor este dependentă de vârstă, iar vârsta este corelată, de fapt, cu o creștere a stresului oxidativ și cu o scădere a activității mitocondriale. Și atunci s-au făcut studii prin administrarea pe cale orală sau prin adăugarea în mediul de cultură al acestei coenzime. Studiile nu sunt încheiate. Încă mai avem de cercetat și de studiat. S-a observat că la nivel folicular coenzima Q10 îmbunătățește mediul de dezvoltare al ovocitelor, la fel și prin adăugarea ei în mediile de cultură pentru maturare in vitro, crește șansele de a avea niște ovocite mai bune calitativ, care au capacitatea de a-și relua, de fapt, diviziunea. O altă întrebare pe care o am în noastră e legată de crampele de după transfer. Există tot așa folclorul că dacă ai crampe după transfer, nu imediat, următoarele zile, 3, 4, 5 zile, crampele astea ar fi anunță nereușită. Nu neapărat. Orice durere trebuie investigată și trebuie să vedem ce anume o produce. Poate să fie, dată de crampele pot fi date de un hiperstaltism intestinal, de o colică renală, de o contractură uterină. În principiu trebuie anunțat medicul curant. Răspunsurile răspunsurile și ajutorul sunt la medicul curant. Ce pot să vă spun este că nu sunt corelate, pentru că eu personal, când am rămas însărcinată, la 2 săptămâni am avut senzația că aveam niște crampe abdominale, am crezut că este o infecție urinară și înainte să iau antibiotic, întâmplător, am făcut un test de sarcină, care a ieșit pozitiv. Am înțeles. Ce recomandări ați avea dumneavoastră pentru femeile care sunt acum la început de drum în procesul de fertilizare in vitro? Ce le-ați spune? Păi, în primul rând să meargă la specialist, pentru că altfel riscă să piardă mult timp până la aflarea unui diagnostic. Femeile care sunt sub 35 de ani să meargă să consulte specialistul dacă după un an de relații sexuale nu
se produce sarcina, iar cele trecute de 35 de ani, mai devreme, dacă după 6 luni de încercări nu apare sarcina. Să abordeze un stil de viață sănătos, să mănânce cât mai sănătos, să se odihnească, să facă mișcare, să renunțe la fumat și să fie realiști cu șansele pe care le au. Cum am putea să înțelegem care sunt șansele noastre reale? Bănuiesc că vârsta are un cuvânt de spus? Da, vârsta are un cuvânt de spus pentru că sunt paciente care ajung la 40 plus și doresc să încerce. Evident, poți să încerci cu materialul genetic, dar de la a încerca o dată până la a încerca de 10 ori este o cale lungă și, sincer, din punctul meu de vedere, este o bătălie pierdută. Pentru că de cele mai multe ori, după vârsta de 40 de ani, nu mai avem embrioni euploizi. Și atunci putem să avem într-adevăr embrioni frumoși, care arată absolut superbi, dar nu obținem sarcină. Și revin către testarea genetică. Dacă am avut paciente care au obținut embrioni perfecți, i-am testat, nu am avut nimic de transferat. Am înțeles. Ce înseamnă perfecți, dar în același timp nu am avut nimic de transferat? Din punct de vedere morfologic. Noi îi analizăm din punct de vedere morfologic. Depinde în ce zi. În zilele 2-3 ne uităm la numărul de celule, dacă sunt egale ca și dimensiuni, dacă nu există fragmente intercelulare. Către ziua 4, la ziua 4 vedem gradul de compactare al embrionului, pentru că numărul de celule crește atât de mult încât el apare ca o minge, nu mai poți număra celulele. Iar în ziua 5-a 6 apare blastocistul, care are o cavitate, un trofectoderm și o masă celulară. Acum, în funcție de câte celule se află în trofectoderm, mai multe, mai puține, mai alungite, putem să facem anumite clasificări, la fel și câte celule, cum sunt compactate celulele din inner cell mass. Sunt mai multe criterii prin care noi îi apreciem. Asta e un aspect foarte interesant, pentru că aud într-adevăr de foarte multe ori embrionii au fost superbi, perfecți, de calitate bună. De ce nu s-a întâmplat? Dar într-adevăr, marea majoritate a cuplurilor de care eu știu, care au avut au întâmpinat această provocare, nu au testat mai departe. Pentru că tu te gândești așa, dacă el e perfect, eu de ce să-l mai testez? Da. Cam asta este legătura și este o explicație foarte bună din partea dumneavoastră, pentru că sunt convinsă că o să dea răspunsuri pentru multă lume care se confruntă cu treaba asta. Ce altceva credeți că ar mai fi important pentru noi să știm când intrăm în procesul ăsta de fertilizare in vitro? Și acum mi-am dat seama că mai am o întrebare pe noastră, dar vă adresez după aceea. Altceva, în afară de a ști foarte bine ce ne așteaptă, nu este un drum, câteodată sunt pacienți pentru care drumul ăsta este foarte scurt, au încercat odată, s-a întâmplat, dar pentru cei mai mulți drumul este lung, trebuie să se încarce, să rămână pozitivi și să-și dorească foarte tare lucrul ăsta. Pentru că am avut diverse situații. Au fost cupluri care au crezut că își pot repara căsnicia cu un copil, din păcate nu a fost așa. Au fost paciente care, și-au dorit atât de tare un copil încât s-au separat de soț. Sunt diverse situații, sunt nenumărate. Apropo de asta, a fost ceva ce v-a impresionat din perspectivă emoțională, vreun cuplu sau o femeie care, pe mine, de exemplu, m-a impresionat foarte mult. Chiar la ultimul transfer aveam nevoie de niște progesteron, nu aveam acel progesteron și am luat legătura cu doamna de la care să îl iau. Și doamna respectivă avea 50 de ani,
avea un băiețel, mamă singură, soțul îi murise, embrion donat cu totul și avea un băiețel, acum are al doilea băiețel, la 53, tot cu embrion donat. Pe mine m-a impresionat puterea acelei femei. Adică singura, la 50 de ani, să ai 2 copii, nu mi se pare deloc un lucru nu este simplu. ușor, nu este ușor. O admir. Doar să-ți dorești. Da, trebuie exact. doar să-ți dorești Deci și pentru... să te înarmezi cu răbdare. Pentru că, repet, sunt pacienți pentru care lucrurile sunt foarte simple, iar pentru alții, din păcate, durează. Mulțumesc foarte mult că ați acceptat să fiți invitatea primului episod din podcastul de la Infertilitate la Mamă și vă așteptăm oricând cu foarte mare drag. Vă mulțumesc! Acest episod vă este oferit de Profertil Male, numărul 1 în fertilitatea masculină. Știai că Profertil Male este o formulă testată clinic și patentată menită să îmbunătățească calitatea spermatozoizilor și să optimizeze fertilitatea masculină. Profertil Male reduce cu până la 36% fragmentarea ADN-ului la nivelul spermatozoizilor.